Primarul Adrian Dobre s-a dezlănțuit din nou împotriva SGU, societate pe care a acuzat-o că toaletează spațiile verzi din Ploiești mult prea încet. Astfel, edilul șef a anunțat astăzi că firma Rosal, cu care a încheiat un contract de sponsorizare pentru tuns iarba și gardurile vii, a început deja să curețe cartierul Vest 1. Nivelul serviciilor sau cantitatea de servicii prestate nu este una astfel încât prin aceste servicii să poți să acoperi solicitările din întreg oraș. Tocmai de aceea am și avut o discuție cu cei de la Rosal și în baza unui protocol cu Rosalul au început să desfășoare activități, de exemplu, pe spațiile verzi în cartierul Vestul. În mod normal, pentru, de exemplu, pentru gardul viu, sunt necesare aproximativ 3-4 treceri pe an, cel puțin, în funcție și de cantitatea de precipitații. Iar până în momentul de față, cei de la SGU n-au reușit să treacă prin municipiul Ploiești dintr-o parte într-alta nici măcar o dată. Și, într-adevăr, angajații Rosal s-au apucat să tundă gardurile vii din zona vest. Însă modul în care au făcut-o este cel puțin hilar. Mai mult decât atât, conducerea SGU ne spune că, în afara gardurilor vii, angajații Rosal au mai cosit și iarba exact în zonele în care SGU o tunsese deja. După intervenția celor de la Rosal, mă referesc la tăiatul gardului, sigur, în toamnă va fi foarte greu ca cei de la SGU să aducă la tasul la 1200 înălțime și să regleze aceste imperfecțiuni. În Vest 1 avem și noi SGU, echipe de coasă, deci cosim iarba. Numai aici, în sectorul Nechiță-Văcărescu, avem foarfecele mecanice. Deci dimineața cei de la Rosal au început de la Vezmol în peluza din stânga, deci chiar pe direcție cu Vestmolul și au mers spre Baraolt, cu tot cu spațiul verde și gardurile vii de la blocurile aferente. Noi am cosit peluza din fața blocurilor, deci ce ține de aliniament și până la intrarea în blocuri. Asta a fost făcută de noi de la Biserica Băzăvan până la Vestmol. Și Rosal unde a făcut? Păi a luat-o încă o dată din Vezmol spre Eremia Grigorescu. Adică practic a trecut să facă aceleași lucruri pe care le-a făcut și noastră? Pe suprafața din fața blocurilor. Gardurile n-au fost tăiate de noi acolo. Băieții noștri nu sunt toți specializați în, nu toți studii pentru așa ceva, dar în decursul timpului experiența i-au pus să fie foarte ok. În timp ce Rosal se reprofilează pe tunsul gardurilor vii în stil de amator, primarul Adrian Dobre a anunțat că firma de salubritate riscă să ia amenzi foarte mari dacă nu va respecta noul program de ridicare a deșeurilor, care înseamnă o dată și în unele zone chiar de două ori pe zi.